Duster și Bigster 4x4 sunt mai mult decât vehicule, sunt o declarație de progres. În contextul noilor reglementări de depoluare, avem nevoie să venim cu un produs care respectă targetul de CO2, motiv pentru care am adăugat un motor electric și un rezervor de GPL. Astfel am reușit să scoatem un produs polivalent care respectă normele în vigoare și care oferă clientului chiar mai multe avantaje. Dacă e nevoie să facem un zoom asupra implicației platformă, a fost nevoie să readaptăm puntea spate în așa fel încât să acomodăm motorul electric și rezervorul de GPL. Acest motor a trebuit să fie protejat, fixat și răcit. De asemenea, sisteme importante din cadrul vehiculului au trebuit să fie readaptate acestei noi tehnologii. Vorbim aici de un nou sistem de frânare, îmbunătățit față de precedentul și adaptat noilor moduri de condus ale acestui vehicul. De asemenea, sistemele de climă și direcție au fost și ele îmbunătățite pentru a susține performanțele acestui nou sistem de tracțiune. Astăzi vă vom prezenta noul produs marca Dacia, modelul Hybrid G150 4x4. Primul lucru pe care o să-l observați sunt pneurile All Season cu suprafață mărită de contact 225/60, păstrând garda la sol de 217 mm, un unghi de atac de 30 de grade, perfect pentru condiții off-road. Aici regăsim un motor de 1.2 140 de cai putere, 230 Nm cuplu. Vorbim de un motor dublă carburație, benzină și GPL, care împreună cu motorul electric de pe spate reprezintă o premieră mondială. Alături regăsim o cutie de viteze cu 6 trepte și dublu ambreiaj umed. Una din marile provocări pe care le-am avut în procesul de asamblare în uzină a fost pentru a fixa motorul electric cu puntea spate de caroserie. Pentru aceasta am fixat un robot în postul de montaj care detectează în timp real prezența motorului electric, indexează în motorul electric, trage în jos de puntea spate pentru ca operatorul să poată fixa arcurile și amortizoarele, urmând ca operația de fixare a motorului pe traversa suport motor de pe caroserie să se facă în mod automat cu ajutorul unui robot. Motorul electric este protejat de un scut metalic, operatorul este asistat de un robot în post pentru a aduce acest suport metalic care are o greutate de aproximativ 7 kg și a-l fixa, urmând ca operația de montaj a lui prin înșurubare să fie făcută de același operator. În portbagaj avem rezervorul de GPL, care este montat în locul roții de rezervă, fără ca aceasta să dea constrângeri de spațiu pentru depozitare. Oferim dinamism și flexibilitate prin cele 5 moduri de condus, care pot servi în diverse situații. Primul avantaj ar fi faptul că aducem o putere mai mare și o experiență hibrid. Asta datorită motorului electric care e situat pe puntea spate, care ne ajută chiar să mergem în modul electric, în mod full electric, undeva până la 60% în ciclul urban. Un al doilea avantaj ar fi faptul că aducem o autonomie extinsă, de până la aproximativ 1500 de kilometri cu ajutorul GPL-ului. Al treilea avantaj ar fi faptul că aducem o cutie automată cu dublu ambreiaj și cu 6 rapoarte și totodată oferim clientului opțiunea pentru control și implicare prin prisma utilizării padelelor de la volan. Principalele provocări ale noastre au fost de a asigura asamblarea elementelor mari ale vehiculului, cum ar fi motorul electric de pe puntea spate, o noutate pentru uzină. Acest motor cântărește peste 60 de kg. Am echipat postul deja existent, l-am completat cu un robot care să prindă motorul electric, să tragem în jos de puntea spate pentru a permite montajul arcurilor și apoi amortizoarelor în poziție, după care, tot în același post, să facem fixarea motorului electric pe puntea spate prin o înșurubare automată. Această transformare nu înseamnă doar adaptarea liniilor noastre de fabricație, ci și modelarea viitorului Dacia și răspunderea exigențelor și nivelului de așteptări ale clienților noștri.
Acest proiect vine cu două inovații majore. Primul autovehicul bi-fuel și hibrid din lume și un motor electric cu două rapoarte. Primul raport mai scurt, până la 70 de km la oră, care asigură o performanță off-road deosebită și un raport mai lung până la 140 de km, ceea ce presupune că avem cuplu de câte ori avem nevoie. Avem cuplu instantaneu la roată de câte ori avem nevoie. Sunt mândru că am făcut parte din această echipă. Ne-am adaptat de fiecare dată, am răspuns nevoilor prompți, am fost mereu disponibili și am reușit să ducem împreună la bun sfârșit acest proiect minunat. Profit de această ocazie să mulțumesc tuturor celor implicați în cadrul acestui proiect. Fiecare dintre voi a avut o contribuție importantă la acest succes. Vă mulțumesc!